Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Un cuplu de pensionari britanici englezi, retrași într-un orășel din vestul Franței, a descoperit accidental cât de bună e mâncarea pentru pisici. Accidental, în sensul că ei le-au cerut, sunt mai în vârstă, și copiii le făceau cumpărăturile și le-au cerut copiilor care luau cumpărături pentru ei să le mai ia niște conserve din, citez, acel minunat pateu în cutiuțe albastre cu poze de pisică pe ele. După ce îmi zice ieri alaltăieri că sunt foarte bune conservele lui Poche. Presupun, am spus. Luni ai zis. Da, am zis că presupun. Este... Mi-ai spus că miros excepțional. Da, este un anumit tip de cutie de conserve, mai mărișoară așa, pentru pisoiul Poche. Când o deschizi, deci miroase cum mirosea cutia de carne conservată pe vremea lui Ceaușescu. Mamă, groaznic. Minunat. Auzi, el nu are amintiri de atunci, că nu știe ce înseamnă o conservă de carne pe vremea lui Ceaușescu. Mamă, deschidea. Dar n-ai fost tentat niciodată să guși, măcar așa un vârf de cuțit. Nu pot să vorbesc despre asta. Ai tartinat? Nu, dar nu am gustat. Sincer, nu. Dar tentație, da. Tentația a fost. Ok. La anumite pliculețe conserve este, la altele nu. Nu, la alea la care ai fost tentat. Și Pochi are părerile lui despre conserve. La asta se dă în vânt. Adică asta, când o deschid pe asta, ia chip de nebunie. Să învârte, face cercuri pe acolo, e dezastru. Da, e un Pochi comunist. Eu ce-am mărturisesc, da. Am fost la niște prieteni care au câine. Da. Și au cumpărat câinelui parizer. Parizer pentru om sau parizer pentru câine? Parizer pentru câine special, mă. Ah. Băi, foarte bun. Ai serios? Foarte puțin, că mirosea exact cum trebuie să miroase, da. Un parizer. Deci pentru ascultătorii noștri, noi știți, avem o tabletă. Ea e legată la WhatsApp, are un număr 0728 3D1 3D2. Am vrea să știm, cinstit, a mâncat cineva carne de conservă de pisici? Sau a mâncat cineva conservă de câini? Și sau a mâncat și sau grăunțe conservă... de papagal sau orice, da. Gen... Și care-s mai bune? Nutreți. Care-s mai bune? Să știm dacă se poate. Da. Mâncarea asta de pisici se cheamă mus gourmand. Oh. Mi-e place că au niște denumiri de-astea foarte tari. Pisicile, din câte... Câinii sigur nu știu să citească. Pisicile nu sunt sigur. Am niște bănuieli că pisicile înțeleg mai mult decât am vrea noi. Crezi? Da, așa e senzația. Asta e, deci pensionarilor britanici le-a plăcut foarte mult conserva mus gourmand pentru pisici de la un lanț de hipermarketuri franțuzești, bine cunoscut, ceea ce spune totul și despre mâncarea englezească. Deci englezii care mănâncă mâncare de pisici li se pare excelentă, ci că au tartinat-o, au pus-o pe pâine. Pe pâine proaspătă. Pâinea franțuzească poate fi foarte bună, este adevărat. Da, mă îndoiesc, poate are gust bun. De asta te-am și întrebat, de ce n-ai fost curios să încerci? N-am fost. Adică am fost curios să încerc, dar n-am încercat. Că uite, parizerul, înțeleg că e bun. Parizer. Foarte bun. Când stăteam în redacția cealaltă, asta mă miră. Când stăteam în sediu celălalt, acolo era cățelul Vlăduț, dacă mai țineți minte, care era Vlăduț. Un dita, da. Mai dulău. Da, era de talie mări, da. Cât un lup așa era. Da, eu eram foarte bun prieten cu el, cum sunt cu toate animalele, și i-am cumpărat, erau pe vremuri niște mâncare de astea de câini sub formă de bară de salam. Așa, bară de salam, bară de parizer. Și dădeam, în fiecare zi, dădeam câte un pic. Băi, la început am mâncat, dar după un timp se uita la mine cu o față. Băi, zici, ne-am mâncat când ne-am cunoscut, dar serios, adică îți bagi joc de mine în fiecare zi, porcăria asta, niciunul. E adevărat că pe vremea aia costa un leu o bară de salam de 2 kg, deci nu știu ce era în ea. El a fost politicos. Dar cât să ține și politețe? Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.